să vă întreb dacă știți cu ce ocazie au făcut băieții, acești pravi băieți traseu și ce aprecieri le dați. Сегодня праздник независимости, и по этому поводу был организован такой велопробег в Бельце. Как они вам кажутся? Они молодцы, спортсмены. Меня срочно хранится. Eu sunt bucuroasă, fiul meu a participat și eu sunt foarte bucuroasă și sunt mândră de el. M-ați făcut griji cumva pentru el? Clar lucru că am avut griji, el s-a pornit, a plouat, a fost bine, le-a plăcut mult, mi-a telefonat, a spus că e bine. Am înțeles bine, mulțumesc tare mult, mulțumesc! Vreau să vă întreb cum a fost. Hai să ne mergem mai departe. Deci, hai mai departe, dar nu mă întindeți prea departe. Cum a fost drumul? Cât de complicat a fost? A fost foarte complicat, dar noi am trecut printre toate greutățile și cu bine am ajuns în Chișinău. Suntem foarte bucuroși, obosiți și vrem acasă. Mândri de actul care l-ați făcut, ați felicitat Moldova într-un mod mai original. Da, ceva deosebit. A meritat. Am făcut cunoștință și cu noi prieteni. Deja o să mergem împreună și în alte deplasări, în alte curse și... Sperăm ca să fie de folos și pentru alții, să iei exemplu. Cum îți spune? Igor mă numesc. Bine, Igor, mulțumesc. Tu crezi că merită țara noastră atâta efort? Desigur. Foarte corect. Merită. Deci, cum a fost drumul? Foarte greu și obositor. Ați crezut la vreun moment dat că cedați cumva, că nu mai aveți... Nu ne dăm bătuți. Mergem pe ploaie și pe vânt. Cum îți spune ție? Mihail. Mulțumesc tare mult, Mihail. Da, hai să mergem mai departe. Băieți, vouă cum v-a părut? Да, еще раз. Как вам казалось, дорога и все? Ну, для меня, мне показалось сложновато для меня. Ну, главное, что выдержал этот пробег. Да. И как тебя зовут? Антон. Все, спасибо. Champion, tu zis, doamna, că mama lui Mihai, dar trecută că sunteți venit din Rusia, da? Eu? Nu, e Chișinău. E Chișinău, da? Bine, dar vreau să vă întreb, de unde atâta curaj să sărbătoriți și să felicitați Republica Moldova de ziua independenței în modul ăsta? Dacă îți permiți, eu spun limba rusă, pentru mine e ușor.